never get down. Get up. Îi protejăm, îi cinstim mai rău ca dictatorii. Răfăcătorii să-i șmecheri când au banii, dar ajung infractori când nu au organii. Cei care vor să sară, să vină mai aproape, să ne cunoaște mai bine, da? O adevărată promoție aici, 20 de lei. O lansare. Joacă-te! Profită de promoție până în zboară. Sexy peste tot, descărc de bloc, de sal de clasă sau la private spice non-stop. E cool de tot, midorele spune de tot, la majorat vor gangbang, nu tot. Europa, credea că venim să o vizităm, surpriză, suntem aici să o invadăm. Să vedeți o plecare specială la high jump. Nu există senzație mai plăcută decât adrenalina acolo la peste 10-15 metri. Vino și îl gustă să vezi cum e. Nu avem la 100 de grame de la găleat în sus. Îți dau și la pachet să duci acasă. Totul depinde de tine, de ce vrei tu să faci, de cât curaj ai să te joci. Și banii cum te zici că îi aruncă de la bafon. Orice amărâtare, măcar un telefon, măcar o haină de firmă, măcar să fie domn. Unii consuma și mai scumpă decât casa unde stau. Cheltuie în tur și banii pe care nu iau. Le place sportul, jucăm fotbal noi. După meciuri se termină cu box, așa e la noi. Suntem o mare familie, Ia să te văd! dar la probleme știi bine fugim. La revedere! Avem multe biserici, dar păcătuim cam des. E bunia la maxim! Sud-est, România, undeva în Balcani. Când aterizezi pe aeroport, ține bine de bani! Hai România, trezește-te! Campionatul începe de aici, de pe malul mării și nu se termină niciodată. Suntem vară și iarnă alături de voi. Asta e stilul românesc. Bravo!